Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să ștergi un comentariu de la o postare pe Facebook. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, unde să bifezi opțiunea toate. Pentru a șterge un comentariu, de obicei trebuie să fie comentariul tău. Dacă este postarea ta, bineînțeles, în cazul în care ție nu-ți place, poți să ștergi și alte comentarii de la alte persoane, de la postările tale. În momentul de față, eu o să intru la o postare de-a mea, de pe un cont de-al meu, făcut special pentru tutoriale. O să intru și să vă arăt cum se șterge acel comentariu. Da, în momentul de față, cum bine vedeți dumneavoastră, aceasta este o postare și am aici un comentariu. Apăs pe comentariu. O să caut exact comentariu, da? Și vedeți acest mesaj cu hai. Pentru a-l șterge, voi presa pe mesajul meu și am opțiunea de șterge. Apăsăm aici șterge și ne mai întreabă încă o dată dacă vrem să ștergem acest comentariu. O să apăsăm șterge. Chiar comentariul nostru a fost șters cu succes, fără niciun fel de problemă. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!